Hai noroc! Băi, data asta revenim cu niște GTA Liber City Stories și, precum bine știți, de data trecută l-am ajutat pe Salvatore Leone să spioneze pe Forelli, să afle mai multe chestii despre Forelli, de ce a pus primarul cel mort să-l bage la pușcărie și tot felul de prostii. Am aflat, am făcut Andres. Dacă vreți să aflați mai multe, episodul trecut vi-l recomand cu căldură. Acum avem treabă la Donald, următorul primar. Unul dintre ei, desigur, sunt doi candidați. Donald ține cu noi, este pentru noi, așa că noi o să-l ajutăm pe el să devină primar. Așa că, hai să vedem ce are nevoie mai exact. Ce voturi false, ce oameni speriați. Suntem aici. DL? Tony, how's the campaign? It's down to the wire and every last vote's gonna count. O'Donovan's campaigners are working those marginal seats hard. Well, we've got our own bandwagon, so get out there and spread the word! Ok, m-a pus omul meu să mă rog cu casetofoanele, cu ce dracu să stai, nu știu cum să le numesc, mă fac dracu de râs pe YouTube, că nu știu ce înseamnă asta, nu știu ce sună, ce pula mea. Megafon așa. Trebuie să mă rog în zone și să punem speech-uri despre Donald, despre Donald ăsta că e șmecher, despre nu știu ce. Că ăla, că O'Donovan ăla e fraier, știți? Chestii de genul. Hai să vedem ce zice Tony, sunt tare curios să vedem ce zice. O'Donovan are 3 soții, pe la altă, pe la ce are, bă, vei, dacă are 3 soții, e un șmecher, ce-i cu el, băi, Tony, mă, what the fuck, bro. Și ne-a mâncat toate plăcintele, O'Donovan, da, Tony, ești foarte rău. Va trebui să distrugem ăstea dubele, pentru că ne vor lua ăștia, ne vor lua locurile. Ok, până vine ăla la locuri, mai mă duc să iau. Deci, vedeți că avem un timp. Noi în timpul ăla trebuie să avem foarte multe, să zic, zone cucerite, în ghilimele, care să țină cu Donald. Ia să vedem ce mai zicem. O'Donovan is a junkie. Adică un boschetar ce se droghează, aia înseamnă junkie. What the fuck, bro, cum să-i zici asemenea căcă? Se vede că Tony e material de primar, neunde. Ce ai, neunde? Habar n-am ce înseamnă compulsory buggery, dar ci că încrede în compulsory buggery, O'Donovan. Bine, Tony, ești foarte rău de tort. Și O'Donovan e comunist, lol, bro. Bun, ci că avem destule zone, hai să distrugem poziția. Ci că să mai luăm zone extra ca să primim un bonus, dar nu-mi pasă de bani așa mult, așa că, na. Ce cu aia? Ce-ai zis? Ia chiloții lui fata lui, what the fuck, bro? Ce dracu, mă? Pune pe el chiloții fetei lui, what the fuck, bro? Tony, ești forță rău, ești le-ai pe, deci le-ai pe speech-uri, le-ai pe d-astea, forță rău. Ok, să dezbracă cu curve sau ce dracu înseamnă hogs, abar n-am. Gata. Bun, ne-am întors la Donald, hai să vedem de ce mai are nevoie omul, să vedem cum putem să învârtim voturile spre el, deci da. Antonio, che pasa amigo? You do know I'm Italian, don't you, Don? Not Spanish? Of course. How silly of me. I just love all the romance languages. My God, this is good. It tastes just like chicken, but somehow more, sentient. You want some? I already ate, thanks. Oh, too bad. It's fantastic. I have some more delicacies about to be served. The liberals would have a field day, of course, but how little they know of life's real pleasures. Sophistication and democracy have always been such uneasy bedfellows. Listen, Don, we need to win this election, okay? We need to make sure that there's no skeletons in the closet, if you know what I mean? Right. What I mean is, how do we take care of this O'Donovan guy who is covering for, standing in for the Forellis? The guy has a lot of people canvassing for him. All kinds of deluded people, if you know what I mean. I think we need to have their faith in democracy shaken, if you understand me. What you mean is that I gotta go beat the crap out of them. Your passion, Antonio, it's magnificent. It's so, Wagnerian, you know? Arrivederci, amigo. Humphreys, bring out the offal! Ah, omul meu mânca carne de om acolo, n-avea nicio treabă.
l-a întrebat Tony că, bă, cum facem să-l batem pe Donovan ăsta să câștigi dracu? Și ne-a spus Donald că, și că, bă, ăsta are niște oameni care ține cu el, oameni de ăștia mai ciudățe așa, și Tony și-a dat seama că, bă, ar trebui să mă duc să-i omor. Și asta și face Tony, ne vom duce să-i omorâm. Se pare că, din păcate, MP5-ul meu a fost înlocuit de un Uzi, băga mea și pula misiunea asta. Da, nasol, dar e bun și Uzi-ul de când nimic. Hai să-i omorâm pe ăștia de aici. Bun, mai avem încă un set de oameni și cam atât are O'Donovan, care, na, oameni mai importanti, așa, mai influenți, mai nebuni, așa, pentru el. Ok, se pare că mai sunt aici un număr de oameni. Îi murim repede. Așa, și mai avem încă un set de oameni și gata. Mamă, aici e la facultate, bă. Facem acte teroriste. Bun, deci revenim la Donald, vedem ce mai ne pune să facem, cum să câștige el campania electorală, să iasă el primarul. Antonio, good to see you. Now, I'm no Democrat, but even I draw the line at vote rigging. Did you know the Ferrellis own a silent share of a company making the new voting machines? That's bad, right? Well, we certainly can't trust them. No. It's best if they all have a major malfunction, if you catch my drift. Ok, bă, deci aparent mafia Ferrelli a făcut rost de ceva aparate de-astea de creare de voturi, cumva. Adică legal au făcut rost de ele, nu le-au furat, au primit ceva parte. Și na, au acces la ele și Donald a zis că, bă, nu puteam avea încredere în ei, trebuie să le strici aparatele alea. Că na, cine știe, n-ai două să știi. Cum mai scoate un vot de acolo, îl bagă acolo. Adică na, n-ai cum să ai încredere în ei. Ne-a pus să... cumpărăm un flamethrower. Bun, aici este și locul unde au mașinăriile. Deci trebuie să stricăm mașinăriile, cât și acele foi pe care le-a printat deja cu ele. Ok, deci aparent ăstea nu iau foc. Mi s-a glitchuit misiunea. Mă bucur enorm. Bun, de data asta o să iau un tun. Nu mai iau ca, cum îmi spune jocul, flamethrower. Adică o să iau flamethrower și pe iau un tun, pentru că nu mă lasă să plec așa. Deci, luăm ăsta de la plătit Donald Love și mi-au tunul înapoi, pentru că n-ai ce face cu flamethrower-ul. Bun, deci cu ăsta ar trebui să se distrugă, dacă nu mă las. Da. Știam. Așa, și o ultimă rachetă pentru ultima chestie. Mai avem de distrus două dube Ferrelli, una am reușit să o distrug înainte să plece cu shotgun-ul, mai avem încă una care fuge, dar o omorâm repede prin drive-by, nu-i problemă. Singura problemă ar fi poliția, dar cred că scăpăm de ea. Da, scăpăm de ea, bun, perfect. Bun, și asta este ultima misiune pe ziua de astăzi, de la Donald Love. Am văzut că jocul tot dimensionează numele full, așa că o să zic și-o Donald Love. N-am vrut să zic până nu spune jocul, deci n-am. Ultima misiune de la Donald Love pe ziua de astăzi. În episodul următor o să continuăm tot la el, pentru că mai avem două misiuni sau una. Am uitat, cred că una. Da, mai avem una sau două, nu mai știu oricum. Deci da, hai să continuăm episodul și să-l terminăm, desigur. How I hate publicity, but it's all part of the game, right? Afraid so. The Ferrellis are gonna try and take me out, aren't they? Don't worry, I'm gonna be riding shotgun. Oh well, here goes everything. You're messing with a real gangster now. Let's see what you got, guy. Shit, this is ridiculous. Bun, jocul ne dă un sniper, dar eu bat cu fucking Uzi-ul, nu mă interesează. Ai fost bine să am și eu MP5-ul aici, dar aia nu contează, nu e chiar așa mare problemă. Dacă mă întrebați de ce nu folosesc M4, este că nu mai l-am în pula mea, mi l-a luat jocul. Hai să-l ducem pe ăsta acăsică. Hai că ducem acăsică dacă e. Bun. Cred că o să vină mai mulți, nu numai ăsta.
Suntem cam low HP, ceea ce nu-i bine absolut deloc. O să-l fi atacat pentru că, na. Și o sunt mare idiot. Băga-mi aici pula. Bun, am reușit să scap. Am făcut iar misiunea aia. Bun, deci ce am vrut să zic este că Donald trebuia să facă și el un speech, să vină public, să se arate lumii. Și evident că mafia Furelii, na, a încercat să-l omoare. Aia e. Oricum, Tony l-a apărat pe Donald Love, deci n-a pățit nimic, e totul ok, în afară de șoferul lui, că na, șoferul lui Donald Love a murit, din păcate, aia e. I can't fight an election as a virtual recluse. We'll have to think about using different tactics. Da, bă, deci Donald Love a spus că ar trebui să încercăm alte tactici, că nu poate să fac așa campania. Na, cred și ok, speria, dar na. Deci cu mafioții, frate. Ai afaceri cu mafioții. Tu ce credeai că se întâmplă, da? În fine. Cam asta a fost episodul de astăzi. Sper că, na, sper că a fost ok, sper că v-a plăcut. Na, am fost la Donald Love. A fost destul de interesant, zic eu. Pentru mine n-a fost că am dat fail-uri și crash-uri și nu crash-uri, bug-uri, mai bine spus, că n-am pățit. N-am primit crash-uri. De fapt am primit crash-uri, dar voi nu știți asta, pentru că na, eu editez videoclipurile, le tai, nu vă arăt eu că dacă primesc crash-uri și chestii. Asta e partea a doua. Vă salut. Asta a fost tot.